Salutare toată lumea! Azi ne jucăm Toy Mini. Hai să continuăm. După cum vedeți, suntem în camera copilului. Sunt mulți zombie ca jucărie. Nu știu de ce au spawnat. Dar astăzi o să mergem, o să stăm numai și numai în camera copilului să vă mai arăt câte ceva din mapa asta. E foarte, foarte tare. Merge. Hai să vedeți. Suntem pe creativ. Că asta e dicta mea casă și noi suntem cât un prichindel de mic. Și la sfârșit, dacă nu plec eu undeva, o să vă mai fac încă un filmuleț, surpriză, dar o să fie în bucătărie. Dacă putem, o să intrăm fix astăzi în bucătărie să mai vedeți. Și în timp ce mergem spre bucătărie, mai vedeți și sufleria. O să intrăm și televizor dacă putem. Eu am mai făcut-o de mapa asta. Mapa asta eu am construit-o. Da. Și după cum vedeți, uitați cum am făcut patul. Deci mi-a luat o oră întreagă. Deci nici măcar o oră nu mi-a luat să fac camera asta. Eu ne-am dormit o noapte să fac toată casa asta. Pe bune, pe cuvântul meu. Hai să ieșim un pic afară, dacă și putem. Să spargem. Sperați că spargem. Ia uite. Dați un pic să mergem aici și ia uite. Ia uitați! Și nu vă vine să credeți, nu? Primul cub al meu care l-am pus, ce credeți că a fost? Care credeți voi că a fost? Să stau să pun pământ. Mult pământ. Dar nu se vede. Dați că încerc să văd. Să fiu. Să nu mă să spui că vedeți. Hai să rupem aici. Hai să rupem aici. Bine, am început să distrugem un pic casa. Nu prea mai avem loc să intrăm prin casă. Și ia uitați ce v-am făcut eu aici. Dar nu vreau să intrăm în casă, am intrat, am uitat de intrarea asta. Deci am intrat sus și am intrat aici, vedeți ce schemă? Schema schelă. Acum mai să aplicăm acolo ca să nu vină cineva. Vă dați seama că diamantos. Dați un pic. Aoleu, iertați-mă pentru asta. Că mereu îmi face așa. O să încerc să fac să nu se mai termine. Să dea seama să mai pun încă până unde sunt ele. Să dea seama că nu se mai termine.
să coare bine. Aici ascund un diamant. Și acum ia uitați, super săritura mea de asta să fie în pătut. Să sar de la pătut. Ca să fie bine pătut la pătut. Doamne. Deci, hai să ne urcăm în pătut și să sărim. Sus, sus, sus! Știți că asta nu e pătut adevărat. Deci aici punem copilul pe capul. Nu știu ce mai pus pe aici. Aoleu, Doamne. E prea multe de astea. Diamantele se fac din diamant. Iron se face din iron. Mama se face din bunică. Bunicul tatăl se face din bunică. Banii se fac de la bunic. Mâncarea se face de la mamă și de la tată. Copiii se fac de la mamă. Hai să ieșim. Cât mai avem? Mai avem încă 10 minute, 5 minute și plec. Din păcate să ieșim repede din camera copilului să mergem în bucătărie. Da, de asta să mă urc undeva să vedeți și voi cum este. Nu uitați, se vede prea. Ia uitați, vă place? Eu l-am construit. E să reușim. Dați, că nu, asta. Dați. Are o eroare. Asta văd niște labirint, că se joacă copilul. O să coborâm să vă arăt televizorul. Au și consolă, adică le-am pus eu cum e în televizor. Să un pic, mama, pus o cameră acolo. Nu știu fix dacă ai camera. Să-mi pus niște cufere. Ce sunt? Așa, suntem aici. Și aici cufere de zombie. Și că mai vine odată, mai sparcă deodată. Dar să mă uit pe fereastră. Da. Și cât mai e că... uite, atâta mai e. O să mergem și pe canapea să vedeți cum e canapea mea. Canapea, să știți că e foarte tare. Să vă arăt. Iară se duce așa. Wow. Hai să ieșim, să mergem la bucătărie. Pe aici. Pe aici. Cred că așa ajung la bucătărie. M-am zăpăcit, e mult, nu de acolo e bucătărie. Pentru că au fost prea multe casele, ia uite așa bucătărie. Asta e frumos, asta e scaunul. Copilul, asta e scaunul. Mami, când a obosit să facă mâncare, se gândește și o săracă pe scaun. Da, știu. Și vreau să vă arăt, sunteți curioși în frigider. Hai să vă arătăm. Dulap, zahăr și sare.
în frigider. Asta e frigiderul. Da, știu, e cam mic, dar în fine. Uite. N-am pus nimica. Și o să încheiem. Da. Și o să încheiem aici. Și unde am început, adică în camera băiețelului, care trebuie să urcăm iară scările. Dar eu nu trebuie să le urc. Că nici o scară am pus cu piciorul. Da, știu, e prea greu. Eu și eu. Aici am mers. La revedere și nu uitați să dați like și un comentariu. La revedere!